Doamnelor și domnilor, Suntem la poamă. socorem pe ceaura alăbi. Uite acasă mă gând drag hori. Ta sosi tu mena te tu men. Pensica în toarta mi dai. Varta, dita seacată. Dita busioc. Mă dăfă. Marele Da? gotovi în plasate. Tocmai stirii, să Da, acum noaptea, da, se mănâncă. Da. Știi ce se întâmplă noaptea, da? De care vrei? Asta roșie Sau asta albă? sau asta albă? Care vrei? Hați, draca, gata. Uita. De care vreți, băi? Doamnelor și domnilor, Ha? De care vreți? Cum vreți? valeu, tamu să Ce sla? Nu, în ordine. Uite, Asta, ce Ce-ai face? Hello. Lumea, ia, mă, Con. Caut. Nicolae. Nicolae! Uite, aboria mea, gata, filmă oamenii. A stricat toată publicitatea. Haide, cap, la tine cu Doamnelor și domnilor,